Nu beți deloc. Eu nu beau. Vulpita! Nu e gelos. Dacă pleacă nevasta, acum în seara asta, eu dimineața am două. Eu mă uit pe Facebook, dau la buton, pac. Normal. Vine aceea 10 mașini, mă așteaptă. Acum. Faci și botezul, faci și nuntă. Aoleu. Harmanım, baba nerede çarşafım? Meu și nu te îmbrăcă în mine. Du-te-mă în pula mea, Ștefan! Cu A, anvelopă. Sau cum? Animal sau anvelopă. Cu care era? E frumoasă, dar ești proastă. Proasta dracului. Faci și botezul.